Tu știi câte de rău aici? Dorulez la baie. Ouătă-l. Hai, bagă ca lumea, bagă-te așa la fund, bravo! Dă să pundă acasă, cel mai bun cu sodă. Așa. Spală-te ca lumea de uleiul ăla. De uleiul ăla, îți dau acolo o gură de vin? nu. Nu? Când ieși afară. Când ieși. Pe urmă să te duci un pic mai în față, să ai zis că îmi faci curat în colțul ăsta. Unde acolo? Da. Măi, mă, barca, dă barca. Nu mă, că e mică, măi, mai mică ca acolo. Păi da, mă, Uite, ia uite, ia uite. molozul. Întâi fă-ți, mă, baie. Păi nu mă-l dai încolo. Unde îl dau, mă? În larg. Ăla, n-ai un să-l dai. Uite așa cum ai făcut aici gaura asta. Nu-l dau. Bă, Vezi? n-are, mă, nimic. Păi de ce arunca săpunul pe corp, cu ce te speli? Bă, pe corp, cu ce te speli? Dorule! Pe corp, cu ce te speli? Unde? Pe corp. Pe corp? Nu, mă. Dă în urechi, ai săpun, înăuntru. În pavilioanele la urechi. Așa, știi? Băi! Și acum dau pe Da, așa, în față, în corp. E mică. Da, mă, da, așa, uite că e mică. Da, uite, mănâncă broasca, ia o bagă în gură. Uite, oache, da, mă, și oache. Ia și de aici, tot colțul, dorule. Pe colțul. Așa, mă, nu e, mă, nu e. Nu mai minți, mă, la asta. Bă, mănâncă prădișul pe burtă. Așa, nu te mănâncă, dorule, că nu e. Ăsta, știi cum e? Înceapă prădișul. De pula ta mă răcim. Așa. Uite în pula mea. Uite ce ești. Mă, viroagă. Băi, pula ai să mă nec? Bă, mă nec ai. Adâncă. Bă, cât e, dar pula mea. Dă-i înapoi. Vino în coala, mă. Prădeșul, ia-o, dai în pula mea. Pleacă de aici. Hai, mă, vino în coala, mă. Pleacă de aici. Bă, l-am zgorit în pula. Așa, vino aici, că e mai limpede. Dă-l pe ăsta. Ia dată-i cum știi tu să nu. Dă-l, dorule, dă-l pe ăsta încolo ca să poți să te clătești. Dă-l pe ăsta. Uite-mă acolo, dorule. Uite ăla de acolo să poți să te clătești. Păi și pe cor nu te speli, mă, că ai numai ulei. Să spală, mă, și așa. Păi, ia săpunul. Cum are și pământ. Dă-mă săpunul. Ăsta. În pulă, unde să mai... Gata, acolo, hai, ia și spală-te cu săpun, băi! Ia mă săpunul și spală-te pe corp. Pe corp? Ia uite, numai ulei pe tine. Așa, cu pământul ăla, Mă. Nu te speli, mă, pe corp. Oara cacao, ăla. Bă, pe corp nu te speli, că ai numai ulei. Pe corp, vezi-mi săpunul ăla. Da, așa, ia. Să mă spăl. Pe corp ca lumea dă, pe la pulă, pe la cur. Dă viermi. Dacă ți-am intrat purici în cur. Păi aia, că puricii dă-n cur, mă. Ia bagă-i săpunul cu degetul. Bagă-i săpun cu degetul în cur. Ca să dai purici afară. Ora cacao, aia. Mai băle pula. Mai băle pula, da. A căzut. L-am prins. A căzut, ăla. Așa, de cam la subțor că te duci la Irina, la doamna Narcisa, mâine dimineață. Păi da, dă pe spate, pe burtă, pe picioare. Bă, la grădină mă așteaptă aia. Vezi că nu merge de cu ZRF la număr. Hai, lasă scara, tu lasă. E ca lume. Nu te bagi, mă, ce l-ai băgat să fac tău? Ce l-ai băgat să fac? Nu l-am băgat mâna, tu nu-i mișto, Bă, bagă-ți mă cu degetul, spun mă, de-aia în curs să iasă puricii de la câini de acolo. Puricii dă-n cur. Păi bagă în cur cu degetul, așa. Fii atent, că acum îi scoți. Așa, bagă de aici un cur. A fugit puricii, gata. Ia. Nu mai da în cap. Băi-o, pămăciucă. Gata. Gata, te-ai spălat? Da. Aruncă. Așa. Hai.
Asta, Plătești. nu mai văd nimic. Du-te mai în față un pic, că aici ești în mizeria la mal, mai, acolo, bagă-te la fund. Și mai du-te un pic mai în față. Așa că acolo e limpede. Mai bagă tot, A da. făcut kilos de cârpă, dracu, de linti. Mă. Bă, mă, Broaște-le. Bă, du-te mă că acolo e murdară, tu nu vezi, du-te un pic mai în față. Păi nu, acolo e adâncă, mă. Păi nu e adâncă, stai în asta cu iau-te, nu mai iau-te ce-i pe tine. Oare 2 metri acum nec, dracu. Nu te neci mă că acolo e bine, la apa adâncă. Ia uite ce-i pe spate, clătește-te pe spate, intră acolo mai în față, așa pe acolo. Nu mai să pun. Ia uite, ai pus toată lintița, du-te mă 1 metru mai în față că nu e adâncă. Bă, tu știi ce pute? Păi ai pus toată lintița pe... Ce de hazna, dracu. Mă, e adâncă rău. Scoate aia, brădișoara. Adâncă rău. Unde te duci acum? Nu, mă, dracu. Păi ai terminat baie? Nu ia, dracu. Mă, bă, ce mori în cazul. Să mură dacă ce-am. Hai, mă, mai te urci? Da, mă. Bă, știi cât e de rău, brăbișos? Mă, așa. e în Brazilia, da? Stai pe scară în fur. Stai pe scară în fur și spală-te pe picioare, băi! Ia uite, ce, pe stai în cur pe scară. Bă, Dorule, vino încoace, Dorule. Vino mă încoace, nu acolo, că e adâncă. Da, mă, așa. Nu așa, mă, Dorule, bă. Lasă, mă, să nu mai mă bag așa. Rău. Da. Nu trebuie să luăm pe picioare. Mamă, spă, mă. Păi bagă-te mai aici la scară. Bă, acolo cu crocodile. Nu e, mă, pun-te aici pe marginea. Bă, vină mă cu Dorule. Stai mă încur pe marginea asta. Nu mai, mă, că ești nebun. Păi ia uite ce pe tine, uite și tu, numai lintiță, stai așa, ia uite. Ia uite, lintiță, uite, na. Bagă-te pe marginea aia, stai cum o stopești. Bagă-te pe marginea aia. Crocodile acolo. Bă, pun-te, bă, pe margine și spală-te pe picioare. Nu mai pot acolo. Acolo e moarte adevărată. Da, ce mă șropești. Ia, la plămân nu mai dai nimic? Acolo, unde? Pe aici. Uite, uite acolo jos. Acolo. Du-te și ia de acolo. Ce, ai obosit? Ce mă arde, mă. Cum te duci așa jegos mâine la doamna Narcis? Băi, ia. Mai au o gură. Mai am să-ți treacă plămânii. Dă-ți pe cap așa. Nu mă că bun de ceva. Sunt două gură de alea. N-am eu nu de la bă. Mașalenul nu mai funcționează. Ba da. Ia ține ăsta, să ușu scara. Ia voi, Ioane. Eu spă oate. Oate, ai bere spă. Rulez, gata, mă? Ia, mai dai la plămân, nu mai dai? Ce? Ia să pun, nu se bage în punct. Da. Bună. Bună ideea, bună, mamă, și să pună la... Tasă? Haide. Hai să mergem la Dan. Haide.